Vă spunem un bun venit la emisiunea Întreabă Cuvântul. Ne aflăm în studioul Bisericii Române Adventiste de ziua 7-a din Loma Linda și mă aflu împreună cu pastorul Valentin Dănăiață și cu Dragoș Turturică. Vă spun bine ați venit. Bun găsit. Ne aflăm aproape la sfârșitul lunii ianuarie și iată că suntem la studiul numărul 5, intitulat Imnurile Domnului cântate pe un pământ străin. Înainte de a trece la studiul nostru, haideți să cerem binecuvântare și călăuzire din partea Domnului. Frate pastor, vă rog. Tatăl nostru, întinde-ți mâna, Părinte, peste noi și fă ca gândurile noastre să ne identifice cu titlul acestui studiu. Ajută-ne, Doamne, să învățăm să cântăm despre Tine sau să nu cântăm despre Tine. Fă ca să urmărim călăuzirea Duhului Tău cel Sfânt în funcție de situațiile pe care le avem, în funcție de contextul în care suntem, pentru ca poziția noastră să aducă continuu doar laudă numelui Tău și slavă lucrării Tale și să nu aducem niciodată împreună pământul străin și lucrurile sfinte. Prin Domnul Iisus te-am rugat. Amin. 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 Imnurile Domnului cântate pe un pământ străin. Haideți să vedem cum au ajuns ei să ajungă pe un pământ străin. De ce au ajuns acolo? Și apoi să înțelegem de ce nu vreau să cânte imnurile Domnului. Ei și-au luat harpele, și-au luat chitările, și-au luat chimvalele, le-au dus cu ei acolo și după ce au ajuns acolo, nu mai vor să cânte. De ce? De ce au ajuns acolo mai întâi? Frate pastor. Este limpede, avem de-a face cu situația aceea în care Ierusalimul este distrus. Poporul lui Dumnezeu este luat în robie. Există o repetabilitate. Cu peste 100 de ani înainte, același lucru se întâmplase cu cele 10 triburi din Nord. Acum și Beniamin și Iuda sunt luate în robie. Îmi imaginez cum au luat vasele de la templu. Îmi imaginez cum le-au pus alături de celelalte vase din toate teritoriile cucerite în esagila babiloniană. Îmi imaginez că sfeșnicul a fost cărat de babilonieni în văzul și spre rușinea întregului popor. Și lucrul ăsta a rupt inima celor credincioși. Poporul Israel nu a fost un popor care a trăit neapărat prin granițele lui geografice, ci a trăit prin templu, prin jertfele de la templu și prin Scriptura. Templul fusese distrus, jertfele încetaseră, mai rămăseseră sulurile sfinte pe care le aveau preoții lor și cu siguranță că în momentul ăsta dezamăgirea și durerea era fără margini. Din cauza asta, probabil că nimeni nu putea să cânte. Asta este punctul 1. Când însă asociezi ideea imnurilor de la templu, care formau toată imnologia lor, cu un pământ străin, idolatru și cu o țară asupritoare, atunci lucrurile devin și mai dramatice. Nu pot să cânți acolo. Da. Esența trăirilor, religiilor, era bucuria și slava pe care o dau lui Dumnezeu pentru că sunt în țara promisă, sunt acasă. Asta era, practic, zona lor centrală și se închinau lui Dumnezeu care i-a dus acolo, unui Dumnezeu care îi păstrează acolo, unui Dumnezeu care le-a făgăduit acea țară
și le-a și oferit-o. Și asta, imnurile lor sunt imnuri de slavă și glorie la adresa lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este puternic ca să facă toate aceste lucruri, a făcut minuni extraordinare pentru părinții lor și i-a dus acolo. Și acesta este conținutul, acesta este esența imnologiei lor. Da. Și atunci, cum să cânți despre cât de puternic este Dumnezeul tău și cât de frumoasă este starea pe care ți-a dăruit-o și cum ți-a supus toți dușmanii și așa mai departe în momentul în care tu ești rob într-o țară străină? Este o problemă destul de serioasă. Să găsești resurse să cânți în contextul unei situații de acest fel atunci când conținutul imnului tău nu se potrivește cu realitatea în care ești. Cum poți să cânți despre gloria Dumnezeului tău și a frumuseții țării pe care ți-a dat-o când tu ești într-un pământ străin? Da. Și nu se poate. Nu se poate, dar asta este cumva provocarea. Probabil că studiul de astăzi are și rolul acesta de a ne pune și pe noi în această situație, de a înțelege unde suntem. E posibil ca totuși să existe un răspuns de putință și de posibilitate ca să totuși să cânți pentru Dumnezeu, chiar și atunci când nu ești acasă. Și problema care se ridică aici este în ce măsură poți să cânți imnele pe pământ străin, unde crezi că ești acum? Ești acasă sau ești într-un pământ străin? Și dacă ești cumva acasă, ce cânți? Cânți imnurile Domnului, cânți alte imnuri sau nu cânți deloc? Da. Acum, Psalmul 37 explică foarte bine situația, zice versetul 3. Biruitorii noștri ne cereau acolo cântări. Psalmul 137. 137, da. Ne cereau acolo cântări și asupritorii noștri ne cereau bucurie, zicând, cântați-ne câte ceva din cântările Sionului. Nu era vorba de faptul că ei aveau inima plină să-i cânte lui Dumnezeu, ci ei trebuiau să cânte la comanda asupritorilor lor, spre slava asupritorilor lor. Era sindromul acela al filistenilor care l-au adus pe Samson și l-au pus să joace înaintea lor, să-și bată joc de Samson. Exact. Acela fiind momentul ultim al clipelor lui Samson, când Samson dărâmă tot templul respectiv. Așa este și aici, oamenii respectivi vor să-și bată joc și pentru asta vor să aibă de lăutari, iertați-mă, de lăutari pe leviții care cântau la templu și de muzică, de lăutari muzica ce era la templul din Ierusalim. Sunt convins că e foarte posibil un astfel de context. O altă perspectivă ar putea fi totuși dorința sau curiozitatea celor din Babilon să asculte altceva. Că oricum era o zonă destul de complexă și cosmopolită și heterogen acolo în Babilon, căutau orice lucru nou. Diferit. Da? Și există această curiozitate și această dorință de a asculta altceva, de a găsi o altfel de muzică, de a găsi ceva totuși diferit. Poate că dacă ar fi fost situația așa, psalmistul n-ar plânge. Dar aici zice biruitorii noștri și asupritorii noștri. Ei se purtau ca niște asupritori în momentul în care le cereau. Ar fi fost excelent să fi așa, cum zici tu, Dragoș. Deci pe un pământ străin, depinde cum vezi situația. Pentru că în situația noastră de astăzi, nu? Plecăm în altă țară, ce facem? Facem lucrare misionară acolo sau nu? Cântăm cântările Sionului în altă țară sau nu? Revenim la zilele noastre. Da, cred că nu punem problema în felul acesta. Că, pentru israeliți și țara promisă, exista o relație între ei și pământul respectiv foarte deosebită și nu știu că o putem compara cu țările de astăzi. Dar problematica studiului merge pe această idee. În ce măsură realizezi că ești pe un pământ străin și ce faci în pământul respectiv când nu ești acolo unde ar trebui să fii? Da. Punctul al doilea care apare aici se pare că se pune în opoziție a cânta pe un pământ străin cu ideea dacă te voi uita Ierusalime.
A cânta pe pământul străin însemna să uiți Ierusalimul. Însemna să aduci odă și laudă pământului cam, de acolo. Cam despre asta este vorba. Și de, din cauza asta spune mai bine să rămân mut decât să uit Ierusalimul și să cânt cântările Sionului pe un pământ străin. Ideea la care ajungem este ideea de compromis, este de ideea de a uita patria ta și de a te simți bine pe un pământ al nelegiuirii. Asta este mesajul care îl transmit aici, textul. Deci asta le cereau asupritorii, să se simtă bine, să uite Ierusalim, să uite credința, să... Acolo se spune... Asimilare, cu alte cuvinte. Da, ne cereau bucurie, spune versetul, 3. Ne cereau bucurie, da. Ei plângeau, ne cereau bucurie, dar versetul 6 zice... să mi se lipească limba celor gurii, dacă nu voi face, dacă nu voi face din Ierusalim culmea bucuriei mele, accentuând ideea că nu poți să ai culmea bucuriei, nu poți să ai acea trăire a păcii și a siguranței pe care a dat Dumnezeu decât atunci când ești în Ierusalim, în orașul unde El dorește să fii. Textul acesta, textul Psalmului 137, este un text de rezistență. Copilul lui Dumnezeu, în ciuda robiei, în ciuda situației nenorocite, opun rezistență. Recur la rezistență. Aș vrea să mă opresc puțin aici. Eu să-l rog și pe Dragoș și pe Ghiță să-mi permiteți lucrul ăsta. Există comentarii foarte caustice în legătură cu finalul acestui psalm. Faptul că versetul 9 spune ferice de cine va apuca pe pruncii tăi și va zdrobi de stâncă este un argument al faptului că aici nu este vorba de inspirație, ci este vorba de reacția viscerală a unui om care este supărat. Zice, așa să-ți facă. Ăsta nu reflectă pe Dumnezeu, ci reflectă doar mânia umană. Aș vrea să vă întreb simplu care este opinia, care este înțelegerea dumneavoastră. Avem textul ăsta sau psalmul acesta este pur și simplu un psalm de rezistență sociopolitică sau este vorba și de prezența lui Dumnezeu în cuvintele astea? Avem, cred că Isaia spune despre Babilon, că a vrut să vindece fica Babilonului, nu? Deci așa. Asta este atitudinea lui Dumnezeu față de babilonieni. Nici de cum asta, zdrobirea pruncilor. Cred că acolo îl vedem pe Dumnezeu. Asta, aici, așa cum ai și aici, spus. Aici ce e? Este mânia unui om. Mânia unui datorită ce s-a întâmplat. Sunt câteva aspecte. În primul rând, este una dintre cele mai dure imagini pe care le avem, și anume uciderea celor nevinovați și a celor fără apărare. Da. Și această practică este condamnată în general în toate războaiele. Cu toate acestea avem legea talionului, în care se vorbește despre ochi pentru ochi, dinte pentru dinte. Și într-un astfel de context, o astfel de gândire ar avea sens cumva în ceea ce ne-au făcut ei nouă, și anume babilonienii cucerind Ierusalimul au făcut toate aceste rele. Acum să le facem și noi la fel, invers. Nu, ci la un moment dat să se întoarcă împotriva lor, da, ceea ce au făcut în aceeași măsură. Mai ales că în versetul 8 se spune fica Babilonului sortită pustirii, ferice de cine îți va întoarce, exact, și spune la fel răul pe care l-ai făcut. Și apoi explică pe ce va apuca pe pruncii tăi să-i va strobi de stângă. Asta cred că ar fi un context în care psalmistul scrie aceste versete. Ce părere aveți de Isaia capitolul 13 cu 16? Capitolul 13 vorbește despre Babilon, prorocie împotriva Babilonului, descoperită lui Isaia, fiul lui Amoț. Și aici versetul 16 spune: copiii lor vor fi zdrobiți sub ochii lor, casele lor vor fi jefuite și nevestele lor vor fi necinstite. Și ceea ce găsim în Psalmul 137, găsim aici. Și aici se referă la babilonieni. Da. Este și nu s-a întâmplat treaba asta când babilonienii au fost cuceriți de medopersani? Același gând îl găsim și în altă parte. Dacă vreți, urmăriți, vă rog, trimiterile de la subsolul versetului 10, Zaharia, așa mai departe. Dar, pe ansamblu,
ceea ce descoperim aici este următorul lucru. Dumnezeu spune că în intenția sa a fost să pedepsească Ierusalimul, dar pedepsitorii Ierusalimului au depășit cu mult intenția lui Dumnezeu în legătură cu asprimea pedepsei. Da. Ei s-au purtat ticălos în această pedeapsă. Se pare că așa au făcut ei cu poporul Israel. Se pare că aceasta este o practică generală a războaielor din vremea respectivă. Sigur că da, avem de-a face cu cruzimea despre care vorbim. Iar profeția ține de faptul că spune lucrul ăsta ți va întâmpla și ție. Obadia, capitolul 1, versetul 15, spune căci în ziua Domnului este aproape pentru toate neamurile, cum ai făcut, așa ți se va face, faptele tale se vor întoarce asupra capului tău, comentariul biblic trimite aici, și Matei 7:2, căci cu ce judecată judecați, veți fi judecați, și cu ce măsură măsurați, vi se va măsura. E vorba de legea talionului? Aș vrea să spun doar că legea talionului nu este o lege nedreaptă. Reprezintă minimumul înțelegerii unei judecăți. Minimumul. Dar de la nivelul acesta pot să existe nivele mult mai mari de înțelegere a judecății. Spre exemplu, ți-a rupt cineva un dinte, rupei și tu dintele celuilalt. E foarte puțin în înțelegerea respectivă. De ce ți-a rupt dintele împreună cu dintele respectiv? Ce alte daune au mai fost și așa mai departe. O judecată, zic eu, mai complexă conduce la pedepse mult mai mari posibil decât doar să îi rup dintele înapoi. Dar ăsta este un minim. Oriceea ce se întâmplă aici este un minim. Ai făcut așa, deja stabilești o condiție ca lucrul ăsta să se mai întâmple mai târziu. Despre asta vorbim aici. Lucru delicat este versetul 9 care spune ferice de cine va apuca pe copiii tăi și va zdrobi pe stâncă. Cu alte cuvinte, ferice de cei ce vor executa lucrul acesta în tocmai. Aici este o problemă pe care nu vreau să o rezolv eu. O las pentru ca probabil în alte condiții să stabilim de ce stabilirea sau executarea unei judecăți de felul acesta ține de justețe, ține de stabilirea unei dreptăți în istorie. Da, mulțumesc. Trecem mai departe la zilele răului. Nu mai puțin, Ghiță. Da. Aș vrea să înțelegem un lucru. Psalmul 137 este modul în care începe studiul nostru. Interesant este modul în care se termină. Psalmul 37. Eu aș vrea să mergem puțin, să vedem două extreme ale studiului nostru, extreme între care balansează toate situațiile pe care le avem în studiul nostru. Sigur. Pentru sigur că avem lecțiunea sau lecția noastră este o lecție de caz, de situații. Avem zilele răului, o situație, pragul morții, a doua situație, unde este Dumnezeu, a treia situație. Bun, sunt trei situații, le vom studia. Dar toate aceste situații au un corespondent între psalmul 137, care este un psalm de rezistență, și psalmul 37, versetul 1 și alți psalmi, care nu mai sunt psalmi de rezistență. Citiți, vă rog, psalmul 37, versetul 1 și definiți-mi cum numiți această situație. Da, hai să citim. 37:1, nu te mânia pe cei răi și nu te uita cu jin la cei ce fac răul. Iar versetul 8 ne spune, lasă mânia, părățește iustimea, nu te supăra, că supărarea duce numai la rău. Fiindcă cei răi vor fi nimiciți, iar cei ce nebejuiesc în Domnul vor stăpâni țara. Ghiță, eu cer ca extremă, eu voi folosi doar versetul 1. 1. Ca extrem. Da. Zice așa, nu te uita cu jin la cei ce fac rău. Cum numiți asta? Că psalmul 137 este rezistență împotriva răului. De asta când te uiți cu jind, asta ce? Ispitire. Ispitire? Adică ispitire cum? Poți să elaborezi puțin, dragoste, treaba asta? Să fii ispitit, să-l gelozești, să-l invidiezi pe cel care face răul.
Să-i dorești rău? Dar nu știu că neapărat să dorești răul, dar e vorba în contextul psalmului de prosperitatea și de succesul pe care îl are unul care nu face ce este bine, nu se raportează corect la moralitatea în care tu crezi. Și atunci poți ajungi să crezi că tu ești amărât, nedreptățit, sărac, nenorocit, pe când cel care face rău este... Un om care prosper. Fură se îmbogățește peste noapte? Da. Sigur. A doua zi dimineață e bogat. De ce? Pentru că a luat toată munca unui om de trei generații. A luat-o și s-a însușit-o el. Eu, ca să ajung să am câteva lucruri pe care cel rău le are într-o noapte, cât timp îmi ia? Ani. Sigur că da. Ajungi la un moment dat, zic, uite băi ce s-a îmbogățit ăla dintr-o dată. Ajungi să-l gelozești. Ajungi să-l gelozești și plus... Ajuns să te gândești la Dumnezeu. Cum s-a ajuns să-L gelozești? De ce Dumnezeu permite treaba asta? N-a ajuns să-L gelozești. Sunt unii care gelozesc, nu? Despre aia discutam, nu despre noi. Deci, toate situațiile care le avem în studiu sunt situații care provoacă crize. Sunt situații de criză. În situațiile de criză, ce soluții găsim? Eu cred că asta este baza studiului. Ce soluții găsim în situațiile de criză? Rezistența psalmului 137 sau abandonul psalmului 37 cu versetul 1? Mă uit cu jind la cei răi, după aceea avem psalmul... 73. Deci și psalmul 73, dar psalmul 49 zice mă înconjurase nelegiuirea, nu mai vedeam nimic decât nelegiuire în jurul meu. Și când te înconjoară nelegiuirea, ispita este tot o apă și un pământ, fac și eu ca ei. În psalmul 125 se vorbește despre toiagul de cârmuire al răutății. Este o derivare al toiagului de cârmuire al lui Dumnezeu care nu se va îndepărta dintre picioarele lui Iuda. Este făgăduința aceea pe care o face Iacob poporului său, o făgăduință mesianică. Aici, în locul făgăduinței mesianice, apare toiagul de cârmuire al răutății. Și ăsta are putere, și ăsta are toiag de cârmuire. Și răutatea, sigur că da. Și îl vedem în zilele de astăzi. Astea sunt cele două extreme între care ne zbate în fiecare când ajungem în criză. Unde te duci? Psalmul 137 sau, hai să zicem, să luăm așa ca un element de raportare, psalmul 37 cu 1 sau psalmul 73, cum vreți. Unde mergem? Deci cam asta cred eu că este studiul nostru de azi. Ok, atunci hai să mergem pe schema aceasta și ajungem la ziua de duminică, zilele răului. Ce sunt zilele răului aici? Avem psalmul 74 ca exemplu și 79. Dacă vreți putem citi, să deschidem la psalmul 74. Versetele 18-22 avem. Aduce aminte de vrășmașul tău, că vrășmașul tău batjocorește și un popor nechipzuit hulește numele tău, nu lăsa pradă fiarelor sufletul turturelei tale și nu uita pe vecie viața nenorociților tăi. Ai în vedere legământul, căci locurile dosnice din țară sunt pline de bârloage, de tâlhar și așa mai departe. Să nu se întoarcă rușinat cel apăsat și nenorocit, scoală-te Dumnezeule, apără-ți pricina, aduce aminte de ocările pe care ți le aruncă în fiecare zi, cei fără minte. Eu cred că aici psalmistul face apel la Dumnezeu, spunând, iată ce se întâmplă, răul este peste tot, scoală-te și fă ceva. Nu trece la soluție. Hai să rămânem puțin la nivelul problemei. Problema e cam așa, vrăjmașul te batjocorește. Da. Un popor... hulește. Dar vă rog să observați ce fel de popor este. Un popor nelegiuit. Babilonienii. Nu, un popor nelegiuit. Un popor nelegiuit hulește.
3. Doamne, ce se întâmplă cu legământul? 4. Peste tot sunt tâlhari, peșteri de tâlhari, bordeie de tâlhari. Asta este situația zilelor răului. Adică te uiți de jur împrejur, toată societatea în care ești e alterată. Nu e o societate normală. Nu mai este binele pe niciunde. Societatea respectivă este un exponent al luptei împotriva binelui și probabil a promovării răului. Parcă ai vorbit despre societatea de astăzi. Da, este interesant contextul în care se întâmplă, pentru că răul năvălește, dar năvălește într-o formă în care se rupe, practic, legământul dintre poporul lui Dumnezeu și Dumnezeul lor. În 74, în versetul 4, spune că potrivnicii tăi au mugit în mijlocul templului tău. Și a pus semnele lor drept semne. Au pus foc sfântului tău locaș. Au dărâmat și au pângărit locuința numelui tău. Ei ziceau în inima lor să-i prăpădim pe toți. Au ars toate locurile sfinte din țară. În 79 se spune că Dumnezeu le-a înăvălit neamurile în moștenirea ta. Au pângărit templul tău cel sfânt. Au prefăcut Ierusalim într-un moment de pietre. Și mai departe. E o situație în care răul nu doar că apare în cadrul poporului și răutatea și crima și, mă rog, tâlhăria este partea acolo, ci lucrurile merg mult mai adânc, în sensul că dispare locul sacru, dispare locul sfânt. Toate lucrurile acestea sunt distruse și dispare perele, dispar semnele. Nu mai recunoaște, cred că undeva spune că... Și-au pus semnele lor drept semne. Și apare undeva că nu mai vedem semnele noastre. Dar, da, este. Dar este. Aceste lucruri, aceste semne ale religiilor, ale prezenței Dumnezeului lor, erau deosebit de importante și le confereau încrederea că... Versetul 9 spune, semnele noastre nu le mai vedem. Exact, asta da. Căutam, da. Semnele noastre nu le mai vedem. Nu mai este niciun proroc și nu mai este nimeni printre noi care să știe până când, până când Dumnezeule. Și asta este cumva criza. Criza este mult mai mult decât una socială. E una adâncă, e una religioasă, e una a sufletului. E interesant treaba asta până când vorbeam într-unul dintre studiile noastre trecute care l-am făcut cu Dora. Ea a spus că s-a făcut un experiment cu niște șoricei. Zice că i-au pus într-un vas cu apă și șoriceii au notat cam un sfert de oră. Și când au văzut că nu mai au renunțat să se mai lupte și după un sfert de oră au început să ia apă și să se scufunde. În momentul ăla, experimentatorul i-a luat de coadă, i-a scos afară și au revenit, s-au odihnit și pur și simplu i-a pus înapoi. Cât crezi că au mai notat? Peste 20 de ore. 26 de ore. Au notat și întrebarea a fost de ce au notat atât de mult acum? Și Dora spunea, a apărut elementul speranța în salvare. Poate că am fost salvați odată, vom fi salvați și a doua oară. Și ideea că vom fi salvați a doua oară i-a făcut să nu capoteze după 15 minute ce au făcut, au notat 26 de ore. Asta este una dintre problemele mari care ajunge aici, că nu mai știm până când, Doamne, cât va dura. Și când ajungi să-ți pierzi speranța, că nu știi cât timp, foarte ușor, nu mai poți, apare dezamăgirea și... Avem în Apocalipsa, cei de sub altar, nu? Până când, Doamne, da. Zăbovești, exact. Să judeci. Exact. Exact același strigăt de disperare. Deci vorbim despre Psalmul 74, haideți să vedem puțin. Deci care ar fi condițiile fundamentale, definiția zilelor răului? Pentru ca să-mi dau seama, eu când ajung în zilele răului, care sunt zilele răului meu? În ce constau acestea? Atunci când îl uit pe Dumnezeu, atunci când nu mai văd semnele, când nu mai văd cărarea, când nu mai văd profeția, când mă năpădesc în mintea mea și în gândurile mele tot ceea ce e în jurul meu. Și văd că e rău ăla, se întâmplă așa, unora le merge bine, deși fac rău,
Și atunci pierzi din vedere pe Dumnezeu, pierzi semnele, pierzi calea. Cred că asta este rău. Nu știu la ce vă referiți când spuneți zilele răului meu. Zilele noastre și ale răului în care trăim este un aspect. Zilele răului meu îl văd mai personal, o zonă a... Nu am mâhnirii față de răul din jurul meu. Lot își chinuia sufletul în mijlocul cetăților păcătoase. Vreau să te întreb, se aseamănă cu ceea ce avem aici? Adică cu vrăjmașul bagiocorește un popor, nelegiuit hulește, legământul e și el rupt, avem tâlhari de jur împrejur. E situația lui Lot? Nu e situația lui Lot? Problematica e dublă în sensul că, spuneam, este vorba de societatea în care trăiești și a răului în care ești înconjurat, care îți produce un chin al sufletului, un anumit tip de suferință, dar un alt plan al suferinței poate să fie atunci când rupi legământul cu Dumnezeu. Studiul vorbește despre faptul că psalmistul recunoaște că păcatele comise au afectat relația de legământ a poporului cu Dumnezeu. Vrăjmașii nu erau acolo și nu pângăreau templu și nu distrugeau toate lucrurile sfinte dacă poporul și-ar fi ținut legământul cu Dumnezeu. Și atunci intrăm într-un alt nivel mult mai adânc al suferinței și al realizării că Dumnezeu în momentul respectiv te pedepsește, te respinge pentru că nu ai vrut să asculți și n-ai vrut să rămâi în legământul său. Și atunci, de aceea spun, la ce vă referiți când spuneți zilele răului meu? Nu știu, haideți să stabilim. Păi ei sunt duși în robie din cauza păcatelor lor, da? Ajung în Babilon. Și acum ce fac ei? Cer ca Dumnezeu să-și salveze onoarea prin eliberarea lor. Doamne, uite în ce context am ajuns. Salvează-ți onoarea, că uite, ne asupresc. De ei nu se gândesc, stai, de ce am ajuns noi aici? În momentul când îți rup legămintele, exact. Încep zilele răului. Da. Aproape pe orice plan. Rup. Nu poți să găsești fericirea în afara legământului. Rup legământul căsătoriei, nu o să găsești o fericire trainică. Rup legământul de moralitate în orice direcție, în orice fel de zonă a moralității, nu o să găsești fericirea. Nu, și poți să iei toate poruncile la rând. Oricare o rupi, nu o să găsești bucurie și fericire. Deci este nivelul acesta de rupere a legământului care te duce în zilele răului tău. Și asta este... Mi-aduc aminte că la lecțiunea anterioară tu ai vorbit despre procesul pe care evreii în lagăr l-au intentat lui Dumnezeu și au ajuns la concluzia că nu, Dumnezeu nu și-a ținut legământul. E vinovat. Dumnezeu e vinovat. Au ajuns și la concluzia că prezența lor în lagăr, dacă nu este mâna lui Dumnezeu, atunci de ce au ajuns în lagăr? Argumentele au fost multiple. Interesant să intrăm în argumentația lor și că au fost foarte multe argumente acolo. Unii apărători al lui Dumnezeu și cei mai mulți care îl condamnau pe Dumnezeu. Cei care l-au apărat pe Dumnezeu au mers întotdeauna pe... Au fost mai multe idei pe care au mers. Dar una dintre ele a fost acela al faptului că ei nu și-au respectat promisiunile. Ei nu au ținut legământul. Ei au făcut... Asta e toată treaba, că se poate... O situație de criză de felul ăsta despre care vorbim acum poate să fie văzută și din stânga și din dreapta. Da. Argumentul poate să fie și așa, așa. Dar dacă, încă o dată, dar dacă n-a fost mâna lui Dumnezeu acolo, din ce cauză s-a ajuns în ghetto? Păi... Asta e o întrebare. Numai nu vreau să neapărat să am răspuns la toate lucrurile, dar mă întorc. Dacă a fost mâna lui Dumnezeu, mai ai șanse ca Dumnezeu să se îndure de tine. Dar dacă a fost rezultatul normal al situațiilor, dacă vrăjmașul care te bagiocorește e mai puternic și clar că e mai puternic, cine te mai scapă din mâna lui? Dacă un popor nelegiuit hulește, poporul ăsta nelegiuit n-are limite, n-are milă, n-are bunătate. Cine te scapă din mâna lui? Dacă peste tot sunt tâlhari, ăștia nu cunosc altceva decât nenorocirea. Cine te scapă din mâna lor? Asta este
o situație mai deznădăjduită decât orice. Deci când îl pierzi pe Dumnezeu, chiar și în situația în care îl rup legământul, este mai rău decât atunci când îți dai seama că ai ajuns în situația asta datorită faptului că ai rupt legământul și că Dumnezeu te-a lăsat aici. Pentru că Dumnezeu e milostiv, e drept. Cu El tot mai poți reface situația, dar cu oamenii ăștia care stâlhari nu. Deci singura cale de fugă, de speranță, este tot la Dumnezeu, indiferent de situație care te află. Chiar dacă ai ajuns în situația datorită unor circunstanțe, așa cum ai spus, sau datorită păcatelor tale, alegerilor tale. Nu, eu n-aș spune așa, cred că aș merge pe varianta în care este mai rău atunci când, nu știu dacă spuneam același lucru, că a fost mai contorsionată fraza noastră, dar e mai rău atunci când rup legământul, asta a spus? Da. E mai rău când rup legământul decât... E mai rău când ești în mâna oamenilor. Pentru că tâlharii, nenorociții și așa mai departe, n-ai nicio șansă cu ei, cu Dumnezeu. Dar mai puțin, poți să ajungi în situația lui Lot, de exemplu, în care ești între tâlharii nenorociți, fără ca să rup legământul. A rupt Lot legământul? Nu. Ok, deci... Lot se găsește într-o astfel de situație și cei credincioși, Iisus Hristos spune, mă rog, nu să iei din lume. Ok. Și să-i ferești de cel rău. Dar ei rămân într-o zonă destul de... a conflictului, rămân într-o zonă a războiului, a tâlhăriei. Cred că situația ta este situația 3. Eu am mers doar pe situația 1 și 2. Situația 1 este când ajungi aici și totuși te încrezi în Dumnezeu și zici, am fost vinovat și te pocăiești. Da? Da. Cu posibilitatea ca Dumnezeu să se ridice și să te ierte. Sau 2, ajungi în situația respectivă, uiți de Dumnezeu și te lași mâna oamenilor. Ceea ce este teribil. Nu mai ai nicio șansă. Asta vreau să spun, că în zilele răului, dacă ajungi pe mâinile oamenilor, ai încurcat-o. E mult mai bine să vii înaintea lui Dumnezeu și chiar dacă situația respectivă este o pedeapsă, Dumnezeu te pedepsește ca să te întorci. Și când te-ai întors, Dumnezeu e deja acolo, întors la tine. Astea sunt cele două lucruri, situații care am discutat, la care se adaugă cea de-a treia, pe care o poți reformula, Dragoș, acum în scurt. Nu, serios. Deci situația în care ești într-o lume nenorocită și totuși n-ai rupt legământul cu Dumnezeu. Sunt fericiți aceștia. Nu fac o problemă. Pentru cei care nu rup legământul, este o mare fericire, cu siguranță. Dar și de asta trebuie să ne dăm seama. Și asta trebuie să o înțelegem. Da, să o înțelegem, absolut. Să o înțelegem. Adică merită să nu-ți rup legământul chiar și când vrăjmașul te bagiocorește, un popor nelegiuit hulește și sunt tâlhari peste tot. Da, de acord. Da. Așa stau lucrurile. Acum, a rupe legământul și a ajunge în acea situație destul de disperată nu are un impact asupra proprii tale bucurii, păci, fericiri și așa mai departe. Este și studiul se concentrează și pe acest aspect al unei influențe nefaste și negative în jurul tău. În momentul când rupi legământul, tu, un om credincios al lui Dumnezeu, alții vor fi descurajați și probabil că vor ajunge în acea situație din cauza acțiunii tale. Și nu este fără consecințe ruperea legământului. Cred că este dat aici un citat din Hristos Lumina Lumii. Onoarea lui Dumnezeu și onoarea lui Hristos au legătură cu desăvârșirea caracterului poporului său. În momentul când poporul său nu se ridică la înălțimea standardelor pe care Dumnezeu le pune, imaginea lui Dumnezeu este murdărită, este construită nedrept și incorrect în fața celorlalți. Deci onoarea lui Dumnezeu este spălată, sau cum să spun, ridicată, datorită caracterului poporului său, nu datorită faptul că eliberează-ne ca să-ți, ca așa spune aici, asta cer, eliberare din mâna babilonienilor ca să-și salveze Dumnezeu onoarea după ce ei au făcut păcatele care au făcut, că de-aia au fost aduși acolo. Și acum cer. Poate că este și un semn de pocăință a lor. Poate că nu s-a spus tot ceea ce se putea spune. Este un semn de întoarcere a lor la Dumnezeu. Dacă ar trebui să concluzionăm, cum definim zilele răului
Cum am concluzionat, deci? Păi tot așa, sunt două direcții. Nu, mergem spre Psalmul 137? Nu, asta e soluția. Sau? Nu, soluția. Asta e soluția. Dar nu, n-aș merge la soluție. Dacă ar fi să definesc zilele răului ca atare. În timpul nostru. Oricând. Și în timpul nostru. Dacă ar trebui să-l definesc, cum ne-am definit? Dacă merge pe discuția noastră până acum, am putea spune ruperea legământului. Unu? Da. Sorry. Și atât. Da. Ruperea legământului. Eu aș adăuga, nu numai ruperea legământului, aș adăuga că în momentul în care se rup legământul cu Dumnezeu, apar factori exteriori. Exact, ruperea legământului și consecințele. Factori exteriori extrem de negativi, care nu te lasă să trăiești, care te distrug și sunt foarte reali lucrurile astea. Sunt consecințe reale. Și când, deci, zilele răului eu le definesc sau le înțeleg ca fiind factori exteriori care, datorită faptului că ai scăpat din mâna lui Dumnezeu, vin asupra ta cu ideea de a te anihila complet. În situația asta depinde cum reacționăm. Da, încă o dată, accentul este foarte puternic pus pe propria ființă. Aș adăuga la aceste zile că impactul și mai puternic, și mai larg, și mai important, și mai cu efecte mult mai largi, este ceea ce spune aici o frază care mi s-a părut interesantă, am subliniat-o în lecțiune, în studiu. Păcatele noastre, regresul nostru, relele noastre pot să ne discrediteze nu doar pe noi, ci mai rău pe Dumnezeul al cărui nume îl proclamăm. Cum valoarea supremă nu este individul. Bun, cum ai integrat tu și această idee în zilele răului? Asta este, zilele răului sunt definite, pe de o parte, pe ruperea legământului. Așa. Și efectul care are această rupere asupra mea, celui care am rupt legământul, dar mai mult decât atât și mai grav decât atât, este efectul care are asupra celorlalți, pentru că ruperea legământului înseamnă discreditarea lui Dumnezeu. Discreditarea lui Dumnezeu. Mulțumesc. Da. Bun. Mergem mai departe la următoarea astfel împărțire sau vreți să căutăm soluții? Hai să mergem și la soluții, da. Care sunt soluțiile aici? Și ce mă face să aleg o soluție sau alta? Te rog. Două soluții, nu? Putem merge, cum am spus, pe Psalmul 137, rezistență, în continuare, sau dăm la o parte, recunoaștem ce am făcut rău, dăm la o parte rău, nu mai privim la rău, ceea ce este în jurul nostru, și privim la Dumnezeu, la speranță. Și căutăm soluția vine de la El. Acum, eu am o problemă aici, Ghiță. Da. Deci, Psalmul 137 face asta. Psalmul 137 este o rezistență împotriva răului. El spune, noi nu căutăm și nu cântăm cântările Domnului pe pământ străin. Asta este varianta 1. Varianta a doua nu poate să fie același lucru. Varianta a doua trebuie să fie Psalmul 37 care spune, Domnule, mă înconjoară și psalmul celălalt, mă înconjoară nelegiuirea, nu mai văd nimic, ca urmare mă descurajez și încep să accept și eu nelegiuirea. Astea sunt cele două variante în zilele răului. Da. Acum, ce mă va face pe mine să merg ori spre rezistența psalmului 137 sau spre abandonul psalmului 37? Ce mă face pe mine să merg într-o parte sau alta? Pentru ca ulterior să știu să aleg ce-i bine. Nu știu dacă, Dragoș, ai vreo soluție. Cunoașterea de Dumnezeu, că Dumnezeu este același, că Dumnezeu nu se schimbă. Trecutul mă ajută. Și asta am vrut să spun. Amintirea. Trecutul este ceea ce psalmistul oferă. În 74, versetul 12 spune, totuși, Dumnezeu este împăratul meu, care din vremuri străvechi dă izbăviri în mijlocul acestei țări. Tu ai despărțit marea cu puterea ta, ai sfărâmat capetele balaurilor din ape, ai zdrobit capul Leviatanului, i-ai dat să mănânce fiarele din pustiu, ai făcut să țâșnească izvoare în pâraie, ai uscat râuri care nu seacă. A ta este ziua, a ta este noaptea. Tu ai așezat lumina și soarele. Și așa mai departe. Deci, până la urmă, experiența cu Dumnezeu este cea care te salvează. Nu cred ca să n-ajung la disperare. Dacă aș fi să dau răspuns,
direct la întrebare, probabil că aș spune nașterea din nou. Cred că singura soluție pentru... Poate că e greșit, cred că. Singura soluție la a rupe legământul este să reintri în legământ. Bun, sigur că da. Dar ce te face să reintri în legământ? Ce îți dă putere să mai reintri în legământ? Este ceea ce ai spus anterior. Adică zice cuvântul inspirat. În zilele noastre de criză, experiențele trecutului vor fi singurele care ne vor ține în legământ. Adică ne vor arăta calea. Cu alte cuvinte, haideți să facem experiențe cu Dumnezeu acum, ca să știm în zilele răului să avem motivație să rămânem tot cu Dumnezeu, altfel ne vom duce cu nelegiuirea care e în jurul nostru. Da. Cred că deja am intrat în ziua de luni, în pragul morții, prin subiectul ăsta. Aici avem psalmistul care, după părerea mea, ajunge la disperare. Dacă citim psalmul 41, 1 la 4, haideți să vedem ce ni se spune acolo. Eu așa văd acolo o disperare în care psalmistul nu mai găsește pe Dumnezeu. Tot așa trebuie să căutăm soluțiile. Fericit de cel ce îngrijește de cel sărac, căci în ziua nenorocirii Domnul îl izbăvește, Domnul îl păzește și îl ține în viață. El este fericit pe pământ și nu îl lași la bunul plac al vrămașului. Domnul îl sprijinește când este pe patul de suferință, îi ușurezi durerile în toate bolile lui. Deci face apel la bunătatea mea, la experiența mea, dinainte de a ajunge la necaz. Dar când ajungi în necaz, ce faci? Deci este vorba de un alt tip de necaz. Da? Necaz personal. Aici este aici. Vorba... Nu zice, e necazul zice, colectiv, nu, cum a fost zice, acolo când zice, i-au dus în Babilon. Aici zice clar, patul de... Suferință. Patul de suferință. Boală. Iar în 88 de la 3 încolo, zice, mi s-a săturat sufletul de rele, se apropie viața de locuința morților, sunt pus în rândul celor ce se pogoară în groapă, sunt ca un om care nu mai are putere, stau întins printre cei morți, ca cei uciși și culcați în mormânt, de care nu-ți mai aduce aminte și care sunt despărțiți de mâna ta. Este imaginea unui bolnav cu o boală incurabilă și suferință terminală. Vreau să mă adaug la ce ai spus cancer, și psalmul 102. Numai puțin. Cancer, lepră, accident fatal, da. Momentele de aproape de comă. COVID. Deci, aproape de comă, n-aș zice ălaltul. Așa? Toate lucrurile astea sunt foarte reale. Și se apropie de o experiență extrem de comună în zilele noastre. Asta ne sperie cel mai tare, te rog. Aș vrea să adaug psalmul 102. Căci zilele mele pierd ca fumul și oasele ard ca un tăciune, inima mi este lovită și mi se usucă întocmai ca iarba, până și pâinea uit să mi-o mănânc. Așa de mare în sunt gemetele că mi se lipesc oasele de carne. Când am citit versetele astea, mi-am adus aminte de cartea lui Iov. Parcă vorbele lui Iov aici. Da, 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 exact da, da. Experiența lui. Deci, oare și psalmistul aici? Haideți să înțelegem. Deci, primul caz a fost zilele răului ca și consecință exterioară. Da. Și acum, dintr-o dată, lucrurile le merg bine celorlalți, dar eu sunt singurul care stau pe patul de suferință și mă apropii de locuința morților și mă întreb ce este cu mine. Care sunt sentimentele pe care le poate exprima aici psalmistul? Deci ajungi în situația asta. Ce începi să crezi despre Dumnezeu? Că te-a părăsit? Mai ai speranță? Astea sunt întrebările care îți vin în minte când ești pe patul de suferință, pe patul de moarte. La ce apelezi contextul ăsta? Cred că unele dintre experiențele care nu le uităm și care ne rămân destul de puternic în memorie sunt atitudinea oamenilor care sunt în acea situație și avem ocazia să-i vedem, să-i cunoaștem acolo, în acel context și sunt oameni disperați, unii, sunt oameni care nu mai au speranță, sunt oameni care mor în deznădejde și sunt alții care
au atâta forță și atâta încredere și credință încât de acord de pe patru respectiv îi încurajează pe cei care sunt într-o situație din punct de vedere al sănătății mult mai bună. Ce face diferența între unii și alții? De ce unii reacționează așa și alții? Uite de ce înghiță. Zice aici în nota după întrebarea 2. Dumnezeu este acuzat că l-a adus pe psalmist în pragul morții. Ăsta este un tip de gândire. Un fel de a gândi despre Dumnezeu. Tu m-ai adus aici. Care conduce la un război cu Dumnezeu și la toate celelalte derivate. Întrebarea ar fi, e corect să gândim așa? De ce gândim așa? Și când, Iov a gândit așa. Când ne vom schimba tipul de gândire? Și la astea probabil că ar trebui să vedem. Aș pune întrebarea în aceeași enumerare de întrebări. Uh-huh. Și cum ar trebui să moară omul Dumnezeu? Pentru că în contextul în care Balac îl cheamă pe Balaam să blesteme poporul, nu îl blesteme, dar acolo menționează un lucru ferice, cred că se spune ferice de cel ce are să găsesc pasajul respectiv, dar de ce? O de aș muri de moartea celor neprihăniți. Și e un paradox aici, pentru că moartea nu e nimic frumos, dar totuși moartea celor neprihăniți este o moarte specială. E o moarte deosebită, e o moarte care nu este ca celorlalți. Mm-hmm. Și cum? Ce este deosebit? Ce este diferit în cel neprihănit atunci când moare, comparativ cu ceilalți? Care este, spuneți mai devreme, modul de gândire? Cum gândește un neprihănit? În ce măsură te resemnezi? Uite, răspunsul la întrebarea asta este următorul paragraf. În pragul morții, psalmistul își amintește minunile, bunătatea, credincioșia și dreptatea lui Dumnezeu. Asta este moartea unui neprihănit. Deci, din nou, se bazează experiența lui trecută cu Dumnezeu. Dar e o mare diferență de gândire. Unul se gândește, Dumnezeu m-a adus în pragul morții, iar altul se gândește la minunile, bunătatea, credincioșia, dreptatea lui Dumnezeu. Diferența e crucială. Ce ne învață să gândim într-un fel, ce ne învață să gândim în alt fel? Care este argumentul să gândim într-un fel și să nu gândim în celălalt fel? Cât de mult îl cunoști, cât de multă experiență ai făcut cu Dumnezeu. Cred că asta face diferența. Da. În ultima vreme vreau să spun, Ghiță, că am observat că se împrăștie în cadrul poporului Dumnezeu ideea că tu te poți certa cu Dumnezeu oricând. Că Dumnezeu e de vină, că El te-a adus aici. De ce te mai adus, Doamne, aici? Și așa mai departe. Suveranitatea lui Dumnezeu îl conduce pe credincios să creadă că Dumnezeu este și vinovat de ceea ce îi se întâmplă lui. Că nu a intervenit. Tipul ăsta de gândire și exercițiul ăsta pe care îl găsesc tot mai frecvent, e corect? Sau este incorect? Rămânem să gândim mai departe așa? Sau spunem nu este bine și ne schimbăm tipul de gândire? Și dacă ne schimbăm tipul de gândire, cum îl schimbăm? Păi, de ce copiii lui Dumnezeu nu sunt scutiți de necaz? Cred că asta e problema lor. Copiii lui Dumnezeu ar trebui să nu sufere, nu? Suntem în legământ, am făcut voia Domnului și de ce suferim? E o problematică pe care o ridică Ghița aici și anume, e prezentă și în psalmul 41 când spune acolo în versetul 10, dar Tu, Doamne, ai milă de mine, ridică-mă ca să le răsplătesc cum li se cuvine. Versetul 11. Prin aceasta voi cunoaște că mă iubești. Dacă nu mă va birui vrăjmașul meu, 12. Tu m-ai sprijinit din pricina neprihănirii mele și m-ai așezat pe vecie înaintea ta. Și psalmul se termină, binecuvântat să fie Domnul Dumnezeu lui Israel, din veșnicie în veșnicie. Corect, dar m-ai sprijinit în final. Adică până la urmă finalul este bun. În cadrul oricărui mântuit, finalul este bun. Dar până la final, Valea Umbrei Morții. Când trec aceștia prin Valea Umbrei Morții, o prefac în izvoare de bucurie. Când moare Moise, când moare tâlharul de pe cruce, când moare Hristos, când moare Ștefan, toți martirii,
Când mor aceștia, cântau și erau. Este o stare de spirit, este o stare sufletească foarte diferită de ceea ce ne aștepta să vedem. Și lucrul ăsta a impresionat pe mulți. Și ceea ce face diferența este perspectiva. Oamenii ăștia nu mor cu gândul că se termină ceva. Oamenii ăștia mor cu ideea că de-abia începe. Nu că ar fi ceva după moarte, dar că faptul că urmează veșnicia la înviere și e extraordinar. Spune Pavel în Filipeni. Filipeni, capitolul 1, versetul 21. Că și pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. Bun. Descriptiv așa stau lucrurile. Vreau să răspunzi punctual, Dragoș, la o întrebare și anume, da, e greșit să cred că Dumnezeu l-a adus pe psalmist în pragul morții? Tipul ăsta de gândire e greșit sau îmi pot permite să gândesc așa? Când spuneți îmi pot permite să gândesc așa, e o implicație că ar fi un risc acolo și că ar fi o posibilitate de a greși în această abordare. Eu cred abordare. Că da, dar te rog să-mi spui dacă am dreptate sau nu. Consider că absolut tot ceea ce se întâmplă în viața mea, asta este convingerea pe care o am, nu se întâmplă fără ca Dumnezeu să știe, nu se întâmplă fără ca Dumnezeu să vadă și să permită lucruri respective. Iar dacă Dumnezeu permite un lucru, am încredințarea că îl permite pentru binele meu. Pentru binele meu și acum și pentru binele veșnic. Dacă am încredințarea aceasta, eu nu am o problemă să spun că Dumnezeu m-a dus în pragul respectiv. Și dacă Dumnezeu consideră că e mai bine pentru ca viața mea să se încheie la momentul respectiv, lăudat să fie numele Lui. Îmi dai voie să clarific. Da. Din nou, în paragraful 3 spune așa, Dumnezeu este acuzat că l-a adus pe psalmist în pragul morții. Deci, tipul ăsta de gândire emană o acuzație. Tipul ăsta de gândire... Da, dar este acela. Nu e omului este... nemulțumit. E omului care e supărat, este frustrat că a ajuns acolo. Bun. Păi el este mânios pe Dumnezeu pentru că l-a adus aici. Și se pare că este nedrept dacă Dumnezeu l-a aduce aici. Este clar că raportarea Dumnezeu și ce face Dumnezeu va condiționa modul de gândire. Ok. Deci dacă mă raportez la un Dumnezeu care îmi vrea binele, voi privi orice lucru prin care trec ca o încercare a credinței și ca o metodă pe care Dumnezeu vrea să șlefuiască diamantul din mine, dacă voi considera că Dumnezeu este un Dumnezeu asupritor, rău, similar cu zeii din mitologie, care îi pedepsesc pe oameni în diferite feluri, este clar că voi fi un om nemulțumit, frustrat și supărat pe Dumnezeu. Este vreo situație în care omul să-și poată permite să-L acuze pe Dumnezeu? Este o situație tolerabilă? Ar trebui să facem asta? N-ar trebui să facem, dar în situația ajungem. Noi acum aici toți trei discutăm așa ca niște oameni întregi, sănătoși, fără suferințe. Dar când ajungi pe patul de suferință, când vezi moartea că e lângă tine, deja mintea începe să ia razna. Atunci, dacă nu ai avut o legătură, o experiență de ani și ani de zile cu Dumnezeu, poți să ajungi în stânga sau în dreapta. Asta vreau să te întreb. E obligatoriu să se întâmple treaba asta? Nu e obligatoriu, dar e posibil. Cum să fac să evit lucrul ăsta? Aici spune clar, soluția o avem în paragraful 4. În pragul morții, psalmistul își amintește de minunile, bunătatea, credincioșia și dreptatea lui Dumnezeu. Deși suferă, el nu neagă iubirea lui Dumnezeu și știe că Dumnezeu este singura lui. Deci nu ai altă soluție. De ce ai spus tu că mintea ți-o ia razna? O ia din cauza suferinței. Păi ți-o ia sau te gândești la minunile lui Dumnezeu? Psalmistul a luat-o razna pentru un mic timp, după care și-a adus aminte. Deci avem soluția. Ni se dă și unde ai putea să ajungi, cum a ajuns și psalmistul, dar să nu uităm, avem soluție. Trebuie să facem apel la soluție. De ce insist aici? Pentru că Domnul Iisus Hristos este pe cruce. Au vrut să-i dea vin amestecat cu fiere, care era anestezia vremii. Da. Și Mântuitorul a zis, nu e nevoie. Nu e nevoie. Fiind exemplul meu, mi se pare că eu n-ar trebui
să ajung să-mi pierd mintea. A pierde mintea se întâmplă, dar n-ar trebui. E diferență între faptul că se întâmplă câteodată la cineva și că ar trebui să fie. Asta e drumul normal. Nu, drumul normal nu e pe acolo. Drumul normal este să rămân la minunile și bunătatea lui Dumnezeu. Asta e drumul normal. Da. Iar faptul că se întâmplă câteodată treaba asta se datorează micii noastre credințe. Acum, cum vedeți această acuzație? Este într-adevăr o acuzație pe care o duce psalmistul? Sau doar o constatare, o zonă descriptivă a situației în care este? Păi, depinde. Dacă îl acuză, îl poate acuza. Nu, versetele sunt așa. M-ai aruncat în groapa cea mai de jos, în întuneric, în adâncuri. Mânia ta mă apasă și mă năpădești cu toate valurile tale. Versetul 8. Ai îndepărtat de la mine pe toți prietenii mei, m-ai făcut o pricină de scârbă pentru ei, sunt închis și nu pot să ies. E foarte descriptiv. Psalmistul spune ce se întâmplă. Nu și neapărat... noi o găsim la fel. Dar probabil că m-ai aruncat în groapa cea mai de jos, este o referire la Dumnezeu și mânia ta mă apasă. După aceea, mi se topesc ochii de suferință, în toate zilele te chem, Doamne, și mi-ntind mile spre tine. Dacă autorul studiului ar avea dreptate și ar fi o acuzație, da, psalmistul n-ar întinde mâinile spre Dumnezeu și l-ar chema în toate zilele. Pentru că atunci când l-acuz pe Dumnezeu, sunt frustrat, sunt răzvrătit și nu vreau să mă închin lui. Iov 13:15 zice așa, da, mă va ucide, n-am nimic de nădăjduit, dar îmi voi apăra purtarea în fața lui. În alte traduceri spune, dar mă voi încrede în el. Iov îi spune lui Dumnezeu, mă va ucide, datorită faptului că nu pricepe, da, nu înțelege. 16. Chiar și lucrul acesta poate sluji la scăparea mea. I know. Da. Iov nu înțelege. Din cauza asta pune problema așa. Și psalmistul înțelege? Asta e toată treaba. Asta e toată treaba. Că noi trebuie să luăm în considerație faptul că există o serie de întâmplări pe care nu le putem înțelege sau nu le înțelegem. Și din cauza că nu le înțelegem, reacționăm cum reacționăm. Dar a nu-L înțelege pe Dumnezeu nu-mi dă dreptul să vin și să-L acuz ca și cum L-am înțeles. Asta este una dintre probleme. Și totuși Iov l-a acuzat. L-a acuzat, dar în final spune, îmi pun mâna la gură și tac, pentru că n-am înțeles. Da. N-am înțeles. În momentul în care înțelegi teatrul de luptă, condițiile în care se desfășoară războiul pe lângă tine și în care ești pus tu, s-ar putea întâmpla să ai altă viziune și o altă poziție. Din cauza asta, a-L acuza pe Dumnezeu nu este poziția normală într-un război. Pentru că în momentul în care îl acuzi pe Dumnezeu, treci de partea vrăjmașului lui Dumnezeu, da, depășești linia de front și nu e normal. Chiar dacă Dumnezeu e cu tine, chiar dacă Dumnezeu până la urmă îți arată care este situația și îl înțelegi, dar momentul când ai trecut dincolo nu e bun. Momentul ăla nu e corect. Da. Trecem mai departe. Da. Sub împărțirea următoare este unde este Dumnezeu. Deci din nou suferință și Dumnezeu tace. Avem Psalmii 42, 63, 69 și 102. Deci este o altă situație. Da. Prima situație a fost probleme exterioare, a doua, problemele mele într-o boală incurabilă, da, suferință terminală. Și acum, care e problema? Problema este că sufăr, apelez la Dumnezeu, mă rog, strig, așa, și Dumnezeu nu răspunde. Unde este Dumnezeu? Deci, o altă situație care poate să mă ducă la disperare. Care e soluția? În Psalmul 42, versetul 3, se spune că alții îmi zic unde este Dumnezeul tău. Confruntarea cu ateismul. Nu există Dumnezeu. Sau cu paradoxuri de situație. Zici că ești credincios, dar ce fel de Dumnezeu este Dumnezeul acesta? Care nu te scapă. Sau ajungi în situații limită. Voi zice și eu așa? Sau doar alții îmi spun asta? Uh,
întotdeauna omul a avut această mare problemă. Ce face atunci când Dumnezeu tace? Ce faci când Dumnezeu tace? Unde alergi? La un moment dat, Saul este pus în situația disperată de a se confrunta cu tăcerea lui Dumnezeu. Da. Și în momentul când ajunge la acel punct, el ia decizia să meargă să caute în altă parte răspunsuri. Să caute pe cineva care să-i vorbească. Vrăjitoarea din Endor. Era părăsit Saul în momentul respectiv, mm-hmm. nu? Mm-hmm. Psalmistul nu era părăsit. Sunt diferențe sensibile, dar foarte, foarte mari, cruciale la un moment dat, când Dumnezeu se retrage de la un om sau când Dumnezeu tace. Spre exemplu, textele care sunt mai departe, Psalmul 22, Eli, Eli, lama sabachthani, după aceea Psalmul 27, nu mi-ascunde fața, nu îndepărta pe robul tău, nu mi-ascunde fața ta, un Dumnezeu care se ascunde, nu mai vrea să-i văd fața în momentul respectiv, sau pleacă-ți urechea, Dumnezeu care nu mai ascultă la mine să... rugăciunile mele, scoală-te, Doamne, și ajută-mă, Dumnezeu care stă impasibil cu mâinile încrucișate, toate acestea sunt imagini care trec prin mintea psalmistului și Doamne, ce-i cu tine? Dar de ce mă părăsești? Problema, dar nu problema că Dumnezeu tace pentru fiecare așa cum a tăcut pentru Saul. Nu vreau să spun acest lucru. L-a părăsit pe Saul. Da. Dar nu din perspectiva Dumnezeu, ci din perspectiva omului. Seamănă. În sensul că Saul nu ascultă pe Dumnezeu, se depărtează de el, până la punctul la care tot harul pentru el se termină și ajunge să fie părăsit de Dumnezeu. Dar fii atent, Saul nu scrie un psalm acolo, tocmai datorită faptului că el are conștiința încărcată cu faptul că s-a despărțit de Dumnezeu. Și mai mult decât atât, merge la vrăjitoare și nu apelează la demoni. Pe cine se trezesc? Pe Samuel. Dar de ce pe Samuel? Adică de ce? Păi de ce, el era profetul în Israel. Da, da, el știa foarte bine cine sunt vrăjitorii și cu cine. Îi persecutate, Cosese afară din... Da, omoră, da. Și atunci eu merg la ei să mi-l trezească pe Samuel, încercând ca înăuntru lui, în sufletul lui, să-și rezolve această problemă de răspunsuri. Sau poate că era educația lui și modul în care gândea că răspunsurile nu pot fi în altă parte decât la Dumnezeu. Nu ai alt răspuns. În orice caz, nu vreau să intru în mintea lui, dar omul are nevoie de răspunsuri, iar atunci când te obișnuiești ca Dumnezeu să-ți vorbească, când te obișnuiești ca să trăiești cu Dumnezeu și când Dumnezeu nu răspunde, atunci este, într-adevăr, o criză foarte serioasă. Pentru că în Scriptură se spune, în momentul când nu răspunde Dumnezeu, se spune, candela lui Dumnezeu era aproape să se stingă. Da. Lumina nu mai e. Doar că cred că se întâmplă și un alt lucru, și anume, omul care învață să vorbească cu Dumnezeu, va înțelege, îl va asculta pe Dumnezeu și va auzi glasul lui chiar și atunci când ceilalți pare să nu-l audă. La un moment dat, Pavel se confruntă cu o problemă de sănătate sau un țepuș în carne, spune el, nu știm exact ce era. Dar roagă pe Dumnezeu să-l ia. Și Dumnezeu nu-l ia. Dar nu, el nu vede lucrul ăsta ca o tăcere a lui Dumnezeu. Și spune la final. L-am rugat de 3 ori și... Da, dar îi dă explicația și îi dă răspunsul. Problema este alta. Problema este cu cel care nu vorbește cu Dumnezeu, care nu-L cunoaște prea bine pe Dumnezeu și în momentul când ajunge în necaz, atunci strigă. Atunci strigă. Și Dumnezeu nu răspunde. Și se așteaptă ca răspunsul lui Dumnezeu să fie împlinirea rugăciunii pe care o are în momentul respectiv. E o problemă cu modul acesta de abordare? Este o problemă, sigur că da. Deși tu ai spus acolo un om care nu-L cunoaște bine pe Dumnezeu. De remarcat este că Dumnezeu ține sub control încercările. Un om care nu-L cunoaște pe Dumnezeu nu va fi trecut pentru o încercare care să-i depășească credința lui. O credință mică îl face pe Dumnezeu să se poarte cu grijă față de omul respectiv. Accept
faptul că raționamentul meu ar încuraja pe cineva să rămână la o credință mică, ca să nu... Nu treacă prin încercare. Da. Dar nu de asta, nu la asta ar trebui să ajungem. Este și celălalt argument. Elie, Elie, la masa Bactanii. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, de ce m-ai părăsit? Tatăl nu i-a răspuns și în ciuda acestui fapt, Iisus Hristos spune, mâinile tale îmi predau Duhul. Adică, Doamne, eu tot cu tine sunt. Nu-mi răspunzi, am înțeles, dar eu tot cu tine rămân. Nu mă duc la vrăjitoarea din Îndor. Niciodată. Nu s-a dus la niciodată. Asta este argumentul final, puternic de tot. Doamne, ce s-ar întâmpla? Tot cu tine rămân. Deci asta este soluția. Când Dumnezeu nu răspunde... Va fi o problemă, da, cred că problema devine din ce în ce mai puternică. Spiritul profetic menționează faptul că spiritismul va fi din ce în ce mai prezent. Și spiritismul va fi ultima mare amăgire. În sensul că oamenii caută răspunsuri și vor găsi răspunsuri. Da. Și vor găsi răspunsuri care își atribuie sursa în dumnezeire. Și vor fi răspunsuri după inima lor, după cerința lor. Dar vor fi vindecări, vor fi lucruri care aparent sunt bune. Sunt ceea ce Dumnezeu ar face. Spune că însuși Satana se va înfățișa ca un înger de lumină. Contrafacerea prezenței, răspunsurilor, acțiunilor lui Dumnezeu vor fi din ce în ce mai prezente. Iar în acest context va fi și mai important, și mai poate greu să-ți dai seama unde este Dumnezeu, care este răspunsul lui și când răspunde Dumnezeu și când nu răspunde Dumnezeu. A-l cunoaște pe Dumnezeu devine esența trăirii tale și relației cu El. Dacă nu cunoști, n-ai cum să știi cine îți răspunde. Suntem aproape de încheiere, dar nu vreau să încheiem studiul pentru a trece încă la o problemă mare. Mare de tot. Și anume, când tace Dumnezeu, nu te-ai confruntat niciodată cu ideea, Doamne, dar poate că m-ai părăsit? Mi-ai luat întrebarea din minte. Miercuri, în Psalmul 77 apare ideea, va lepăda Domnul pentru totdeauna? Și aici ajung la păcatul împotriva Duhului Sfânt. O mulțime de oameni care se confruntă cu aceasta. Oare nu cumva am trecut de pragul unde mai pot să mă întorc înapoi? Nu cumva m-a părăsit Domnul pentru totdeauna? Nu cumva am comis păcatul împotriva Duhului Sfânt? Cred că atâta vreme cât îmi pun această întrebare, sunt încă în har și încă există șanse. În momentul în care Duhul Sfânt părăsește omul, omul nu mai caută. Omul întrerupe căutarea, nu mai caută pe Dumnezeu. Deci nu își pune problema, oare mai sunt sau nu mai sunt? Nu, se termină. Este o experiență în mărturii despre Moses Hall, de exemplu, care la un moment dat este prins în lațurile spiritismului de la un predicator adventist puternic și proeminent. Ajunge să se confrunte cu spiritiștii, se angajează la această lucrare singur și este doborât de aceștia. Ellen White îi recomandă să îl dupte mai departe, să se roage, el renunță la un moment dat și este descris în starea lui ca fiind una deplorabilă, ajunge să se mute în San Francisco, se înrolează în rândurile spiritiștilor și așa se termină viața lui. Dar ce se întâmplă pe dinăuntru cu oameni, cu omul ăsta sau cu oamenii de tipul ăsta? Ce proces are loc? Cum identifică Scriptura? Cred că în primul rând nu au pace. Nu au pace și caută soluții în afara lui Dumnezeu. Ce părere aveți de termenul folosit frecvent de Scriptură? Împietrire. Împietrire. Desensibilizare. Un om care nu-i mai pasă. Nu-l mai doare. Nu-l mai interesează de Dumnezeu. Și așa mai departe. Mi se pare... Păi asta nu caută soluții la Dumnezeu. Nu-i... Bă, dar e frumos termen de împietrire. Clar. E scripturistic, în primul rând. Dar ideea de lipsă de sensibilitate... Zice, Duhul Sfânt suspină pe noi cu suspine negrăite și mai departe și toate lucrurile astea sunt un apel la sensibilitatea și la inima omului care nu mai răspunde. Singurul lucru care vreau să remarc aici în Psalmul 77, versetele 10, 11 și 12. Atunci îmi zic, ceea ce mă face să sufăr este că dreapta celui spre înalt nu mai este aceeași.
Dar tot voi lăuda lucrările Domnului, căci îmi aduc aminte de minunile tale de odinioară. Da, mă voi gândi la toate lucrările tale și voi lua aminte la toate isprăvile tale. Ce părere aveți? Psalmistul spune... Exact lupta despre care vorbim. Da. Îndurările tale și fața ta nu mai este aceeași. Mi se pare că, Doamne, te-ai schimbat tu. Dar și dacă te-ai schimbat tu... Eu rămân la tine. Rămân de deși partea Dumnezeu ta. Nu se schimbă niciodată. Exact. Da. Da. Doar ni se pare nouă, sigur că da. Deci, acum la punctul 3, în care Dumnezeu nu răspunde, ce te face să nu o iei spre nelegiuire, cam psalmul 37, și să rămâi la psalmul 37, care spune, Doamne, nu te voi uita niciodată. Ierusalime, nu te voi uita niciodată. Chiar și în situația asta. Ce, care este elementul care ne conduce? Experiența cu Dumnezeu. Cât de mult ai mers cu Dumnezeu. Cred că asta e singurul lucru care te poate ține. Nu văd altceva. Aș vrea să ating în final un pic psalmul 73. Un psalm binecunoscut, care mi se pare că începe cu concluzia. Da, bun este Dumnezeu cu cei cu inima curată. Și după aceea începe psalmul. Dar totuși era să-mi alunece piciorul când mă uitam cu jind. Cum putem noi să fim ispitiți de ceea ce se întâmplă în jurul nostru? Ca o concluzie așa scurt, că suntem deja pe final. Textul e foarte colorat. Zice, eram prost și fără judecată. Da. Prostia în situația asta, prostia spirituală, este atunci când omul găsește argumente în sine împotriva argumentelor lui Dumnezeu. În loc să înveți de la Dumnezeu să judeci, înveți de la tine. Să-L judeci pe Dumnezeu. Exact. Aici spune, eram fără judecată, eram un dobitoc, un bou, înaintea ta. Este coborârea la nivelul subuman. Ca la un moment dat să începi să iubești răul și urâtul. Pentru că este împotriva ceea ce ești. Cum să începi să iubești urâtul? Din bube, mucegaiuri și noroi. Iscata în frumusețe și prețuri noi. De ce să ajungi acolo? Ia, frate, o floare. De ce să te duci la bube, mucegaiuri și noroi? Este absurditatea situației pe care Asaf o prezintă aici. Și este doar una dintre ele. Mai lasă-mi... Da. Mulțumesc. Dragoș, o concluzie? În marea suferință a lui Iov, la un moment dat există o intervenție scurtă, dar remarcabilă, a soției sale. Și fără ca să încerc să discreditez soția lui Iov, dar îi spune la un moment dat, Blestemă pe Dumnezeu și păcătuiește în continuare și mori. Da, nu în continuare neapărat, dar e un sfat, e o ispită aici. Scapă de suferință. Eutanasie. Exact. Orice vrei, scapă de suferință și am rezolvat problema. De ce? Și chiar așa începe declarația. Tu rămâi neclintit în neprihănirea ta. Așa ai spus. Blastă-mă pe Dumnezeu și mori încercând să-i facă un bine. Asta este toată treaba. Și cred că lucrul acesta se întâmplă frecvent cumva. Ispita vine totdeauna ca un bine. Nu ca un rău. Ca un bine. Și în jurul tău se poate instala destul de ușor această imagine a unui bine fără Dumnezeu. Unui bine care e mai de dorit decât ceea ce aparent oferă Dumnezeu. În finalul timpului vor apărea tot felul de tensiuni pe calamitățile naturale, pe tot felul de lucruri care se vor întâmpla și vor fi puse asupra celor credincioși. Spunând că Dumnezeu n-ar face asta dacă aceștia nu s-ar conforma ideilor generale. Da. Și atunci există aceeași tendință să fii ispitit, să crezi că departe de Dumnezeu este mai bine, să fii cu ceilalți este mai ușor și ești mai acceptat. Asta cred că va fi o problemă într-adevăr importantă și oamenii lui Dumnezeu au nevoie să rămână în încredințarea că nicăieri și niciodată fără Dumnezeu nu va fi mai bine, ci doar cu Dumnezeu, așa cum psalmistul încheie ideea sa, și anume doar cu Dumnezeu, spune aici în versetul 28, cât pentru mine fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeu îl fac locul meu de adăpost,
ca să povestesc toate lucrurile tale, finalul Psalmului 73. Da. Mulțumesc. Aș vrea să citesc și eu o concluzie din ziua de vineri. Credința biblică implică adeseori la fel de multă nesiguranță și suspans pe câtă încredere și claritate. Uneori nesiguranța și suspansul, mai ales în fața răului și a aparenței absența lui Dumnezeu, pot fi aproape de nesuportat. Cu toate acestea, nu ar trebui să ne îndoim niciodată de Dumnezeu, de caracterul lui iubitor, drept și iubitor, și de credincioșia lui. Și dacă sunt nesigur cu privire la viitor, psalmiștii adeseori fac apel la iubirea, devotamentul neclintit al lui Dumnezeu. Noi trebuie să le urmăm exemplu. Și aș dori ca Dumnezeu să ne ajute la aceasta pe fiecare dintre noi. Amin. Vreau să vă mulțumesc pentru colaborare, pentru studiul pe care l-am făcut împreună. Sper că și spectatorii noștri s-au bucurat de acest studiu, au învățat ceva din el și vă așteptăm în continuare la studiile noastre următoare. Până la următoarea întâlnire vă spun la revedere!